De la următoarea noastră invitată este vorba despre Constanța Goncear. Bună ziua, bine ai revenit la Acasă de Vreme. Bună ziua și bine v-am regăsit. Ca de obicei, vii cu atâta frumusețe pe masă încât nu mai încape. Așa e. Bun, spune-ne, te rog frumos, nu-ți place cum se ambalează florile la noi în momentul actual? Îmi place, dar deja este suprasaturat. Cred că ochiul, ca să vadă acea peliculă, acele flori ambalate simplu. Și astăzi tu vii cu o idee cum am putea ambala un buchet de flori mai deosebit, ca să ieșim în evidență. Ca să ieșim în evidență și ca să pară mai mult o surpriză decât un simplu buchet de flori. Așa, pentru că un simplu buchet de flori nu este pur și simplu câteva plante care demonstrează ceva. Ele demonstrează un sentiment careva. Un sentiment și dragoste și mândrie și frumusețe. Eu văd un buchet într-o cutiuță. Sau este o mini-gentuță, o mini-lădiță, chiar aș zice eu. Ia uitați, are și torți. Interesantă ideea, într-adevăr. Așa, o cutiuță, dacă o deschidem, ce găsim acolo? Dacă o deschidem, găsim un buchet de flori. Dar nu vreau să-l deschid pentru că este legat cu fundița. Sau îl deschidem? Îl deschidem, este fundița tricolor. De fapt, cutia am numit-o și îngerașul cu tricolor. Pentru că am gățat aici și un îngeraș cut. Și dacă o deschidem frumos... E cam grea. Florile parcă nu sunt grele. Nu sunt grele, dar au la bază o burete care e plin cu apă și aici și avem... iată așa poate arăta un buchet extraordinar care nu arată ca un buchet simplu, ci poate sta undeva ascuns și deschis doar pentru a fi contemplat. Exact. O carte care tot este un buchet? Da, o carte. Și este o carte adevărată? Nu, este o cutie. Cu toate că se poate de făcut și într-o carte adevărată, dar de ce să arunci firele din carte? De ce să arunci acele cuvinte frumoase când se poate de... Făcut o cutie care să fie asemănătoare unei cărți. Și iată că în loc de buchii găsim niște trandafiri, niște flori deosebite. Așa e. Așa. În cutia asta mare mă tem. În cutia asta mare este exact o compoziție frumoasă de flori. Wow! Plus că aceste flori mai au și o compoziție frumoasă de macarons undeva în mijloc. Ia uitați-vă. Este grea, într-adevăr, pentru că probabil are vreo 2 cărămizi acolo, ca să nu ia vântul. Cred că are vreo 3 kilograme, să zicem așa, dacă nu cărămizi. Da, într-adevăr. Toate aceste buchete se fac pe un burete special, pe care l-ai demonstrat data trecută. Da, și-l mai demonstrez și acum, încă o dată, pentru că o să facem o cutie frumoasă, un cadou frumos pentru... o doamnă frumoasă. De ce avem nevoie pentru asta? De cutie, de flori și de oazes. De burete oazes. Este un burete verde. Pe care deja l-ai imbibat. Deja l-am imbibat. Cam cât timp se imbibă el? Într-un minut, 2. Exact în atât timp cât ne ia să pregătim florile. Așa. Utilizezi apă simplă sau tratezi cumva apa? Nu, doar atât, apă simplă. Apă simplă de la robinet sau de la filtru? Să zicem, poți să folosești și de la filtru, dar cred că mare majoritate o folosesc cea de la robinet. Eu am auzit undeva că la filtrele cu osmoză inversă pH-ul apei este mai jos și prin asta este mai benefic pentru plante. Bun, asta eu spun nefiind florar, așa că vei încerca și ne vei spune data viitoare. Exact. Ce flori avem? Trandafiri și crizanteme am luat de data aceasta. Trandafiri și crizanteme. Da, florile toamne. Florile toamne, pentru că totuși ne mai desparte doar o săptămână, câteva zile până la... De toamnă calendaristică, dar după vreme de astăzi eu am impresia că toamna pășește cu pași mari spre noi. Așa e. Mari de tot. Înfiorători de mari, chiar am spune noi. Ca să arate mai bine, le scoatem primele petale. Așa, să pară mai tinere florile, mai proaspete. Mai tineri și să aibă un aspect mai drăguț și mai frumos și mai... Contează numărul de flori, pentru că de obicei atunci când cumperi un buchet de flori te străduiești să fie un număr impar. Sau în careva condiții ar putea să fie un număr par de flori, dar nu vrem să vorbim acum, să facem aluzii. Sincer să fiu, eu niciodată nu le număr. Așa. Pentru că în astfel de buchete nu mai contează? Pentru că nu tot timpul numărul impar corespunde cu cutia respectivă, adică ca flori când le aranjăm. Și din cauza asta nu tot timpul se numără. Doar că la final exact am să încep a număra florile și dacă îmi iese unul în plus, atunci sau adaug o altă floare sau
Așa. Hai să demonstrăm acum ce avem până la moment. Iată, așa sunt primele flori deja aranjate. Atunci când începi a aranja florile, te gândești din start la un desen cum ar trebui să se termine? Nu tot timpul ceea ce te gândești, aceea iese până la final. După cum spune inima unui specialist, așa iese cel mai bine. Hai să ne grăbim, avem 4 minute până la finele acestei emisiuni. Ce mai utilizăm în afară de flori? Mai utilizăm decor special, mai utilizăm ceva din culoare de contrast, un verde, așa, cum am luat eu acum de data aceasta, sau câteva pămușoare, ceea ce reprezintă toamna. Chiar mă uitam. Sunt niște pămușoare. Ce sunt astea? Scorușe? Calina? Stai că știam cumva cum se numește. Stai că vedem. Imediat. Vedem internet? Da. Unde trecem la rusă? Cine știe, apropo, cum este... Ce vrei tu? Nu acum. Cum este calina? Pentru că probabil... Călinul este oare atât de aproape? Da, călin. În limbile slavice, calina este un arbuz din familia Caprifoliaceae. Nu mai citesc fără de ochelare, mi este foarte greu. Deci, un buchet cu flori și călin. Asta facem astăzi. Și o să punem și un muguraș, pentru că vine totuși 1 septembrie. Wow! Și mugurașii pleacă la școală. Și mugurașii pleacă la școală cu ghiozdanele pline. Și este o idee foarte bună, apropo, să ducem învățătoarei în loc de un pămătuf. Exact, o cutie. Cutiuță. Și plus la toate, în cutiile acestea putem să păstrăm alte amintiri care elevii au făcut acei profesori. Da, foarte interesant. Cu atât mai mult cu cât școala și cutia au foarte multe lucruri împreună, de parcă este o clasă plină de elevi pentru o profesoară. Cât timp durează acest buchet? Cât timp nu se vor 2 săptămâni, la sigur, ar trebui să dureze acest buchet. Wow. Adică este mult mai eficient decât un buchet din flori tăiate. Exact. Anume din cauza că avem acel burete. Avem acel burete care se menține apa, plus ca să fie mai de durată, mai adăugăm o dată la 3 zile un pic de apă, dar să fim atenți să nu o dăm cutia, pentru cutia totuși o păstrăm. Deci, vrem să demonstrăm acum ce ne-a reușit în doar câteva minute. Iată, uitați-vă, este o cutie din carton, ambalată în partea interioară cu celofană, cu plastic, după care sunt puse câteva bucăți de burete special și înfipte florile tăiate foarte atent de către invitata noastră. Dacă o închidem, arată ca o cutie pur și simplu. Dar în momentul când o deschidem, frumusețea iese la iveală. Constanța Goncear a fost alături de noi. Și noi cu așa o cutiuță frumoasă cu flori terminăm emisiunea de astăzi de Acasă